Acum poți observa iarăși că lumea e în mișcare. Cel puțin în noi o facem. Spune-i defect profesional, dar suntem atenți la ce se întâmplă pe șosea. La oameni și mașini care pornesc, gonesc, se opresc. Ei bine, asta nu ne place. Spune-i defect profesional, dar noi vrem ca totul să meargă ca pe roate. Încă de la primul contact, până ce vei ajunge în siguranță pe șosea, vei da de oameni pregătiți și de aparatură de ultimă generație, de intervenții sigure, hotărâte, rapide și de garanția unei lucrări de calitate. Mobil Auto, servicii complete de vulcanizare și vulcanizare mobilă pentru toate categoriile de vehicule. Ne găsești pe strada Predeal numărul 63, vis-a-vis de Club XXL și la 0770 959 378. Pentru că doar așa putem să facem lucrurile să meargă ca pe roate.